Gata. Adu mai încoace. Stai, să aduc. Op. Adu mai încoace. Stai, mă. Păi dă-i înapoi. Așa, ho. Acum dă-i în față. Nu știu. Așa, ha. Așa, dă. Așa. Nu uite, mă. Păi dacă nu știi să controlezi. Așa. Nu-i. Du-te, du-te, du-te. Nu, acum ține de volan. Uite așa. Nu, gata? Stai, stai. Stai, mă. Stai că tu te-ai roată. Stai, mă. Păi da, să pot să filmezi. Dă înapoi, bă. Bă, dar unde vrei că o duci? Uite așa.